Bună și bine m-am găsit la un nou video. Astăzi suntem din nou pe Roblox Brookhaven. Din episodul anterior, eu cu Matei am definit banca. Ei bine, am mai avut o încercare nereușită la acest video, dar sper că acesta să fie reușit. Dacă este reușit, atunci înseamnă că voi îl vedeți acum acolo. Ei bine, primul secret, pentru că face secretele pe Brookhaven, primul secret este că dacă ne urcăm aici, nu este chiar un secret, mai mulți oameni nu știu, dacă ne urcăm noi aici, avem niște drone. Ei bine, acum vom mergem acolo unde ghearele, Matei. Acesta este primul secret. S-a căzut! Vin! Dacă voi știți, înainte să vi-l arăt eu, scrieți în comentarii. Ok, deci acum voi lua motocicleta. Hai că o iau pe aia de poliție. Aia. Stai, Matei, stai. Am luat ghearele, că poate trebuie să le punem undeva. Da. Deci, noi am mai făcut un video, acum în momentul ăsta nu l-am postat. Antonia! Am luat și o ghearele de acolo. Las că mă duc eu cu skateboard-ul până acolo. Mergem pe aici, ei bine, aici nu acesta este secretul. Și secretul mare este că dacă mergem noi pe aici, ne apropiem de geamul asta, vedem că se va deschide. Putem intra înăuntru. Ei bine, acesta este primul secret. Ei bine, acesta este al doilea secret, vreau să zic. Acum ne îndreptăm spre următorul secret și revenim. Ok, deci am revenit, iar locația este aceasta. Bine, dacă venim noi aici, punem Matei. Eu de seama am apucat de secret. Băi! Punem noi uite așa un pat. Dar îl pun eu aici. Punem noi aici un pat. Putem Bună. Da. Și aici puteți să vă jucați voi hide and seek și nimeni nu vă vede. Sunteți fericiți. Bine, ca să ieșiți. Bro, Bă, nu pot să ies. Cu A. Unde sunteți? Ok, deci mai înainte am reușit să intru într-o cameră secretă cu apă. Ok, deci acesta este secretul ca să ieși. Trebuie numai să punem un pat în partea asta. Urcă în patul ți l-am pus eu. Ok, revenim cu următorul secret. Ok, deci dacă ne luăm noi această casă, casa este... Ei bine, casa pe care mi-am luat-o este... Poți să ții casa aceasta ori de aici, nord-est, ori de la sud-est, ori de aici, de la islandist. În fine, acum dăm așa și dacă ne ducem noi înăuntru, aici, ăsta nu e un secret, secretul va fi cu ajutorul acestei case. Eu o să-mi iau skateboard-ul să mă duc mai rapid, sau trotineta electrică de fapt. Dacă venim la jet, putem vedea că avem un avion. Urcă. Anton, ai urcat? Și stai să vedem dacă merge și parică să mă urc. Nu cred că merge. Da, vezi dacă merge. O las pe Antonia acolo și iei și pe mine. Da, o las pe Anton acolo și te iau și pe tine. E bine, acum mergem spre următorul secret. Dăm cu 200 la oră maxim. Dăm cu maxim. Ei bine, dacă mergem noi tot în față, vom vedea că la un moment dat apa se sfârșește. Vedeți aici, apă, acolo deja nu mai e apă. Ce e aia?
Ei bine, dacă luăm noi avionul de acolo, mergem pe aici, atenție, am coborât sub hartă. Sonia, uită-te, dar nu ție. Eu mai am coborât aici, dar n-am văzut atât de mult. Suntem sub hartă. Ei bine, aici putem intra și la secretul cu... Ei bine, aici este banca. Aici este secretul la banca. Acolo sus este camera pe care o să vă arăt în curând. Matei, tu du-te direct la bancă, că acolo e următorul secret, la casa aia noastră. Ei bine, acesta este secretul și vă puteți opri pe o platformă din aceasta. Ok, deci, aici sunt mai multe intrări, ei bine, la secretul acesta. Dar cea mai bună, este una intrarea din piscină, o să vă arăt imediat. Dar aceasta este cea mai bună, dacă venim noi aici putem face, uite așa, e cel mai bun. Dar nu acesta este mare. Mai știu secretul ăsta. Am învățat de la versiunea. Dacă apăsăm pe becul acesta, dar nu spuneți la nimeni, era secretul. De unde ne putem uita pe camere? Peste tot. Avem camerele de la poliție. Da? Iar undeva pe aici știu că mai este un secret, dar nu. Da, acum vă voi arăta, îmi voi lua dau comandă 35 și după aia hai să-i arătăm și secretul la Antonia de la bancă. Ajungem aici. Iar acum dacă noi mergem pe aici, mergem pe aici, ajungem la bancă. E bine, haideți. Ok, dacă mergeți, următorul secret este în școală. Dacă mergem aici în rol student, acum foarte important, eu îmi voi lua avatarul ăsta, acesta, dacă ne facem uite așa, student, ne luăm unul dintre aceste dulapuri, după care intrăm și deschidem ușa, după care ne scoatem studentul. De aici, dacă intrăm aici, ne putem scoate studentul sau dăm direct aici. Păi nu pot să iau dulap. Quick. Trebuie să fii student ca să-ți iei dulap. E bine, eu acum... Uite, eu acum nu apar. Eu acum nu apar aici că... Vedeți? Și acum eu stau ascuns aici, ca să ies înapoi, fără să-mi dau lise la caracter. Băi, eu mai știu. Știu ceva, Matei. Dacă mă fac neagră, vreau să mă fac neagră toată. Să iau student. Și cum îmi stai sos dulapul? Trebuie să-mi iau student de aici, din astea. Student, mi-am luat student, dăm așa camera și gata. Acum am putut ieși. E bine, eu... Bun, vreau să mă fac neagră, să mă pun aici să mă vedeți. Dacă mă vedeți sau... Stai că nu știu să mă fac neagră. Nu știu ce urâtă este așa. Trebuie să ții haine negre. Acesta este foarte mare. Revenim cu următorul secret. Ei bine, următorul secret, dacă venim noi aici la ea sau ne cumpărăm un iar, pentru că, da, poți cumpăra un iar, iar eu pot să cumpăr un iar, dacă nu aici. Ei bine, secretul este că dacă te duci tu aici, care vii în toaletă și te duci aici, este o cameră. Iar aici mai este încă un secret, tot în acest iar, pentru că iarul ăsta e plin. Nu știu cum nu mi-am dat seama până acum. Noi dacă venim pe aici, putem să ne ascundem, jucăm hide and seek, uite. M-am ascuns aici, nimeni nu mă vede. Dar, ei bine, cam asta și cu episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să
dați. Noi ne auzim în episodul următor. Pa, pa!